Salutare și la un nou videoclip. Astăzi vă voi prezenta o schimbare care vreau eu să o fac la acest canal. În primul rând îmi voi schimba numele și poza în numele meu real, adică Tudor, și o să fie un pic mai diferit conținutul, adică să fac mai mult, adică o să fac mai mult trending și o să se schimbe puțin conținutul, adică nu o să mai joc și eu jocuri care nu le vedeți voi niciodată, ci o să joc jocuri mai comune, gen. Și dacă tot fac schimbarea asta, o să vă las pe voi să alegeți, dacă vreți, ce jocuri, sugestii, ce să mai joc, ce să mai fac, un story time, un video, ceva, vedeți? No, și ce vreau să vă mai zic, că o să postez mai des și o să fie mult mai activ pe YouTube. Cam atât am avut de zis. Cam atât am avut de zis și noi ne revedem data viitoare. Ciao!